Stai, mă. Ce face GPS-ul ăsta? Ne duce pe altă parte? De aici numai coborâm și urcăm pe altă parte sau cum funcționează? Drum înainte n-am văzut să fie. Poate acolo unde, în sensul Da, trebuie să giratoriu. coborâm și să urcăm pe altă parte. Ok, așa e drumul. Știi unde Bun. s-a dat mașina aia roșie din fața noastră și-a luat-o la dreapta? Se poate? Deja mi-e frig cu viziera ridicată. Unde e curba? A, asta e curba. Da, și tu doar ne recomanda să mergem unde mergeau ăștia în München la muzeul BMW. Dar numai dacă ne întoarcem pe Germania, Știi? altfel n-avem treabă cu München, nu știi? Știu, numai mi-a atras atenția că o zis. Da, știu de muzeu. Eu aș sta o noapte în München, sincer. Te duc și la Hofbrauhaus. Mâncăm o salată de cărnați. Ai zis salată de cârnați? Exact, salată de cărnați am zis. O să văd că e clar că pentru anul viitor o să-mi iau și eu uite 1250 RT. Am crezut chiar e un 1300. Oare nu ăsta din fața noastră 1300 RT, așa cu albastru? Ce ai spus? Oare nu ăsta din fața mea, dar nu mă auzi? Ba da, dar nu eram atentă. Ăsta din fața noastră 1300 RT, așa cu albastru. Ia. Frate, cât saluți aici, îi, wow. E 1250, 600. ca 1600 GT, da. E BMW-ul și mai mare de Touring. Na. Porsche-ul, doamne. A, nu, mă, am crezut că s-a stricat ceva la motor, dar are motor prost ăsta, doamne. Porsche are motorul în spate, știi? Și aia era cu portbagajul deschis, practic, acum. Am crezut ca țăranul român, am văzut mașina parcată pe dreapta, cu capota deschisă, a zis că a rămas fără de asta coolant, fără anticel sau ceva, s-a încălzit motorul, completează cu apă. Dar e o țărănel, că doar Porsche are motorul în spate, ea avea treabă la portbagaj, probabil au prins să mănânce o baghetă, ceva, un croissant. Nu știe țăranul ce-i șofran. Exact. Aici e un pic peticit drumul, un pic cam rău, să o las mai moale. Îți place așa să mergem pe twisties de astea de munte? Ghici, oare îmi place? Nu știu, mă gândesc poate ți mai frică sau Nu, poate ești mai incomodă. nu, at this point simt că aș putea să dorm. Aha, cum te Pe leagă motor. și scârții pe aici, nu? Nu în sensul că mă plictisește sau mă doarme, Nu. în sensul că sunt liniștită și relaxată, știi? Mă bucur. Nu mai cum eram când m-am urcat prima dată pe motocicletă și în sensul girator mi se făcea rău. Și asta la noi în cartier acolo, seara printre blocuri, când Da, nu era niciun trafic, nimica. da, sau când plecam de la semafor și îngheța sângele în mine. Ai de cap meu acum cădem. N-am văzut.
O singură dată am căzut cu tine, dar tu ai părăsit motorul înainte să cadă. Eu am rămas cu el. The captain goes down with the ship. Capitanul se duce la fund cu corabia. O, Că și tu ai că tu apucat să sari la tur de acolo, în parcare. Când am învățat. Și ce? Și că sunt din cauza mea și am și părăsit corabia. Am fost Da. fix ca Jack Sparrow. Da, exact. Ai fost. Nu din cauza ta. Eu sunt responsabil, nu tu erai responsabilă. Eu trebuia să-mi dau seama că motorul e prea înclinat pe lateral și nu pot să te țin și pe tine și pe el. Da, na, it was a lesson. De atunci noi când se suie Iulia pe motor, te pun piciorul jos, în stânga, nici o rușine, e siguranță, deci nici nu am mai fost odată din punctul ăla în situația de a crede că îl scap. Da, ca să fiu sigur tot pun piciorul jos. Și dacă cumva îl scap când se suie Iulia pe motor, n-am nicio treabă. O să cadă pe picior și asta este. Tot adevărul că niciodată nu m-am mai urcat așa după. Da, Să da. pun piciorul pe, cum se numește? Pe scăriță. suport, pe scăriță și de pe scăriță urcată o să pun celălalt picior. Tot timpul mă sui de pe picioarele mele cum ar veni. Am norocul și că sunt altă. Da, da. Așa e cu sportivii ăștia noi. Nu venim la pachete mici. Mici cu muștar. Mici cu muștar. Uite, dacă mergem la München, putem să mergem să mănânci un döner adevărat de la mama lui. Da, aici se furcă drumul. Știi că am văzut un vițel mic. Ai văzut un vițel? Da. Pe mine anunț-mă când vezi o marmotă, că sar și fug după aia să o pozez. Sau măcar să văd și eu pe viu, că eu n-am văzut niciodată pe viu, cred că doar la zoo. Nici în Redeza, când am fost, voi ați văzut-o, eu n-am văzut-o, nici tu la trecută când am fost pe Grossglockner. Oamenii îmi strigau că e marmota acolo și eu n-am apucat să o văd. Uite ce e acolo unde trecem noi. Fai, ce-am sărit. Da, era un pic de la asfaltul. Da, aici este sens giratoriu și mergem înainte spre Zeelamzee. Când am trecut pe aici la urcare, mă gândeam, scrie pe aici Zeelamzee, dar oare de ce? Da, acolo mergem. Sperăm să nu vină totuși ploaia până nu trecem pe partea cealaltă. Măi, deja ora 11. Da, da. Să avem grijă aici cu autobusul în curbă și cu mașină staționată. Bun loc și-o găsit să staționeze. E de asta, de podiș de odihnă. Ok. Îmi pare rău că i-am judecat. Uite ce mașină! Nice, boss! Uite cât-ți bravo! Era domn și doamnă. Super tare! Avea aproape la fel de multe roți câți oameni erau în mașină. Avea un cal, Un cal, da. un bonet. Un cal și 3 roți. Alpinstraße. Mamă, direct cu genunchiul jos am fost. Da, era cu Cu altceva în jos, cu umărul jos, cu fruntea eram. Vine autobuz. Bravo. Navighează pe lângă autobuz, pe curbă. Salut! Mă simt tare cine Elisabeta la încoronare. De ce? Tot salut, stânga, dreapta, stânga, dreapta. Păi poate ne salută că ești tu de pe YouTube. Îți dai seama.
Mamă, ce sper să nu vină ploaia asta. Să nu vină. Da, sper să nu vină până trecem. Totuși, cred că șobolanii ăia noștri de potoșei de apă Așa. trebuie să-i lăsăm în afara genții, nu în geanta roșie. Bine. Și Păi să direct știi de mâine. Da, mă gândesc acum, știi, dacă Plouă, da. plouă, desfă Păi aia, dacă plouă, oricum probabil ne-am băgat undeva să ne echipăm. Dacă am avea unde, bineînțeles. avea unde. Să-l ajutăm pe ăsta la deal? Se descurcă. Nu pare să fie prima dată când nu face aia, nu? Nu, nu. Te curba aici unde e? Așa. Bă, du-te pe banda ta. Aia și-o găsit acolo și-o găsit să taie banda. Dar făcea ceva, că a pierdut controlul, știi? Da? Că nu cred că era atent, până ai văzut cum o tras de volan. Ba da. Aia înseamnă că... Gen, și-o dat seama brusc, adică cred că și-o dat seama târziu fiind curbă. Sau chiar ca prostul, o negociat curba aia. Dar de obicei oamenii cu mașini atât de mari conduc ca și cum ziua de mâine e garantată, că pentru ei de obicei dacă se întâmplă ceva chiar e garantată. Da, da. Cel puțin dintre mine, noi și el, da. Ziua lui mai garantată dacă ne pupam. Aici, cu grijă, are loc. Are. Bun. Nu știu cum ți urechile tale, dar mele sunt fundate, nu știu dacă mai au ceva. Nici nu-mi trebuie dopurile. Nu mi-ar fi trebuit dopurile. Bă, eu mai mult îmi pun dopurile de curent, cum își pun oamenii vată. Eu așa îmi vâjie capul când ajung la cazare. Am înțeles. Mi-e frică să nu fac tinnitus din ăla. Ce să faci? Știi condiția aia când de la... Nu, dar stai că acum intrăm în tunel. Ține-mă ochelarii, te rog. Sigur. Condiția aia când de la sunet sau așa, îți țiuie constant urechile. Am înțeles. Uite, mental, uite ce oprit toată lumea. Da. Ok, e și luminat și nici nu-i foarte lung. Salzburg, o ce poză aș fi făcut aici cu ăștia doi. Ce ai fi făcut? Poză? Da. A fost cam epic. Ha? Uite unde am ieșit. Wow. Minunat. Da, plouă. Da? Da. În ghinion. Mai ținem ochelarii că intrăm imediat în încă un tunel. Sigur. L-am văzut. Uite, la acolo în față, vezi? Da. Poate este adăpost înainte de tuneliat. Dacă vrei să ne echipăm. Eu nu vreau încă mai încolo. Să vedem cât de tare o să plouă. Că dacă te echipezi, să știi că o să și faci saună în costumul de ploaie. Opa, aici nu mai văd. Hai, așa. Vin după ăsta cu bicicleta.
Până mi se schimbă mie vederea. Până ochii, știi? Mi se regularizează la lumină, cum zici, se acomodează la lumină. Când intru într-un tunel de ăsta iluminat, îs caput. Dar am avut norocul ăla cu bicicleta și cu stopul lui de pe spate, când mergeam după stopul lui. Da. Nici eu n-am văzut absolut nimic când am intrat în tine. Da. Uitați aici în față ce ne așteaptă, cum e drumul. Cred că marmotele strânse de ploaie. Le-au băgat în casă să nu se uite, să nu răcească. Da, începe să răcorească bine. Îs la un pas de a porni încălzirea în marsoane și în șa. Păi, decât să-ți fie frig și să intre frigul, Da, mai sigur. bine ții cald preventiv. Ia să dau așa și parbriz un pic mai sus. Wow. Stai că noi undeva trebuie să oprim, să urcăm la punctul de motocicliști. Acum mi-am dat seama, ia stai așa. Că nu stau pe aici, să nu cobori. Am uitat. Sper că n-am trecut de el. Ăsta-i. Da, ăsta-i. Bun, stop la ăsta. Unde Google? Vezi Google Maps? Uite. Într-un kilometru. Băi, ce bine că n-am uitat. Oh, Așa, pe aici, Andreea. Au, ce coadă-i. coadă sau s-a întâmplat ceva? Nu, cred că e coadă. Cred că se lucrează. Acum se circulă. Nu, lucrează. Și de aia. Spaniolii cu doamnele după ei. No, aici un pic. Uite mașina la Google Maps sau Apple Maps. Ai văzut-o ce era? Nu știu, dar am făcut una. Da, bravo. Doamne, dar unde mergem toți? La Edelweiss Pizze. Conostros hermanos. Aici să nu ne întâlnim cu autocare, dar nu cred că urcă. Nici cu mașina aș vrea să ne întâlnim pe aici, da, pe autocare. Hai, mergeți. Hai, ce prost am prins, că e aglomerat și trebuie să mergem încetul. Acolo sus în vârf mergem. Mamă, și lucrează la drum. De-aia cred că ține circulația pe două sensuri. Hai, du-te, nu-mi pasă de aia de sus, du-te tot niștit. Mamă, ăsta exact nu-i locul în care vrei trafic intens raportat în față. Poate tot asta ar trebui să zicem pas la urcat.
Și semafor. Ai făcut semaforul și uite o făcut. Și nici nu avem cum să întoarcem aici. Acum. Dar nici nu o să rămân sus. O să dăm o tură de jur împrejur. Pentru că nu o să fie fain la coborât pe astea, aude. Sunt din Mexic ăștia din fața noastră. De unde știi? Ca o sticări toți cu Mexicul. Sau ori fost în Mexic. Sau poate a fost în Mexic. Au loc de noi. Aici au loc. E așa înclinat. Hai, fraților, hai! Că ajung la Cluj, trebuie să-mi schimb ambreiajul din cauza la urcarea asta. Ai. Da, imaginează Stelvio să face asta de 48 de ori. Păi, cât timp nu-i pe genul ăsta de drum cu dale, Da, într-adevăr, și asta e nasol un pic. Nu mă fur acum, dar mă tem că o să mă fure la coborât. Când dacă mai continuă ploaia, stau la curba ca o mătușă. dar toate curbele le lua cam prost. Nu știu ce face, dar... Stai o secundă. Dă-te jos, te rog. Unde să parchez? Da, e gata bateria la asta. La care planul? Ah. Hai să vedem în asta, mai avem un pic de baterie din față. Oricum, vă reținem până... Adică o să mai filmez până ajungem jos la Zell am See. Și după aia nu mă mai arătăm de seară că sigur o să fie un clip foarte lung ăsta. Scuze? Gata? Da. Da, Doamne ajută să și coborăm asta cum trebuie. Nu știu, Muse, dacă au meritat. Vrei să-ți închid astea sau nu acum? Ce? Da și grindină.
Nu-mi pasă în momentul ăsta, da, e grindină. Nu-mi pasă de aerisiri, da, nu, ca să nu mă perturb. Să nu mă mișc, gen, că sigur nu o să meargă ușor. Bine, când am prins aglomerație, eu nu o să mă duc pe roșu. Ma, ce bună e încălzirea în șa, Doamne. E bună? Mhm. Ia să-mi dau și eu heating. Mi-am pornit și eu. Să mă stau mai în spate un pic, am loc. Nevoie de loc la mâini. Să nu fie prea compromise, prea îngrămădite. Parcă nu venea nimic la urcare, nu? Nu, nu vedea. Bă, sper că celălalt motor din spatele nostru nu a căzut. Unde a dispărut? Hai, tot în spate, facem spre el. Nu mai urcă niciunul, nu? Nu. Acum. No, bun. Hai, Stăm și noi la pauză. stăm și noi la luat costume pe noi. Oh, mai e orange shrimp. Mulțumește lui Nicu și lui Diana că mi-a luat aia de ziua mea cadou. Mulțumesc! Și acum avem două. Am glugă. Nu, normal că n-ai glugă. Ce vrei să-ți bagi casca în glugă? Da. Te ajut? Hai că ai prins-o tot. Tu strânge-o? Strânge-o! Strânge-o! Așa, stai. Hai, ok. Asta la picioare. Nu. Pune sus, că nu pot. Așa. Și vezi că... Ai, așa. Vezi la picioare să nu-ți prinzi aia că arată pe undeva dacă ți largă cumva. Mhm. S-a oprit ploaia, normal. Uite ce mașină! Ai văzut? Aha. Era camuflată. Ce era oare? Nu știu. Nu le cunosc așa bine. Nici eu. Dacă le cunoșteam, îți ziceam direct ce era. Și de acum am pus-o și în modul ploaie, hai, 42 de minute. 34 de kilometri de coborât. Păcat că nu vedem asta pe soare, zona asta, că e foarte frumoasă. Dar na, etiz, măcar am reușit să-l trecem până să înceapă ploaia. Singura problemă pe care o am acum e că eu nu am pin loc de ieri dat jos când mă deranja că era dezgâriat. Și vă dați seama că combinația de ploaie cu apurită vizierii nu e extraordinar. Deși m-am dat cu antifocul ăla de la Mucov, de la partenerul nostru din tura asta și partenerul nostru permanent, acum de fapt, Motomus, și parcă nu mi se apurește casca. Nici la mine nu e așa de rău. La mine de obicei e foarte rău.
Da, păi și atât uitat, tot l-am dat prima dată cu mucof antifog ăla. Bă, că am crezut inițial că mi se aburește, dar nu, mi-s aburit, e doar multă ploaie pe vizieră. Am închis-o bine, da? Acum am închis-o bine de-abia. Și a ta să fie închisă bine, te rog, să nu-ți ajungă apă la microfon. Da, e închisă. Bun. Și nu a intrat apă. Că tot o pipăiam cu bărbia din când în când să văd dacă iudă sau nu. Bun. Păi ce fain e pe acolo pe unde coborâm. Bine că avem duba în față și merg după becurile dubii. Mi fileașcă viziera. Cine să aibă atâta noroc să-l prindă grindina pe cel mai înalt punct de pe Grossglockner? Și dale, și aglomerat, și ploaie, și Da, grindină. și vrem și în ceață. Uite, vezi că și drumul deja e uscat pe aici. Da. Aici acum vine ploaia. Și în față e mai senin un pic. Am căscat. Ne-am urlat. Da, știu. Ma că n-am loc să mă întind mâinile, să curg motorul sub mine, de-aia trebuie să mă dau mai în spate. Gata, s-a oprit. Aleluia! Aleluia! No, la anul tu ai cu bicicleta și cu motorul, încercăm iar? Poate venim pe uscat? Nu. Atâtea locuri în lume și tu vrei să vii de 2 ori pe Grossglockner. Păi nu ți-a plăcut pentru venit de 2 ori? Ce drăguț! Ăsta e nenea? Da, nene din Serbia. Uite ce-am sărit să-mi bag. Nebunul. Da, noi am făcut schimb de telefoane, Facebook-uri cu domnul ăla din față care tocmai trecut cu GS Adventure-ul ăla la primul popas unde am oprit pe Grossglockner. E sârb, vorbește română, că vine des, e tour guide și vine des în România și se ținem legătura și bineînțeles că și el cu tura cu care e acum, hai tati mai repede cu dubița ta, cu tura cu care e acum, merg tot spre Garmi, spre BMW pe mâine, numai că ei în seara asta dorm la München. Uite. Și noi nu. Frânat să te lasă. Hai frate, că GS-ul e GS. Atâta stăm la povești. Deci mi-a dat un pic de apă în ochi. Ca la proști. M-am dus să zic că GS-ul e GS, prap. Și ochii rog și secunda următoare a fost orb. Așa e, dacă nu știi, Alexandru, să ții gura. Reclamă la Oakley. Ce mă ustură ochiul drept. Santa Madre de Dios. Ce usturăciune mi-a intrat în ochi. Mă țin de side cases, zici că eu sunt răstignit așa, cu mâinile întinse în lateral. De ce te țin ele? Păi ai zis să mă țin. Bine, Gen, nu să că... fii tight, știi, să nu-ți mai arăt Dar- nicio fundul. Da, Uite ce faine sunt cascadele de față. Uite-te pe versantul ăla, vezi? Le-am văzut de mult. Că eu mă ok. tot uit. Bravo. Peste tot. Privirea ta este peste tot acasă. Ce, iar a început să plouă. Iar am copit, da, bineînțeles. Ai zis că dacă cobești tu, nu se întâmplă. Ai zis că sper că dacă copesc o să nu se întâmple. Uite că ajungem la porțile de jos, dragilor. Ăsta a fost Grossglocknerul nostru.
Probabil una din cele mai faine zile din tura asta. Cu văzut chestii, cu munte, cu glacier, cum zici, ghețar, cu drumuri, cu switchback-uri, cu serpentine, cu ace de păr, cu de toate și mai ales pe a doua jumătate când se ajunge la punctul motocicliștilor cel mai din vârf, la Edelweiss-Spitze, ne-a prins ploaie, ne-a prins gheață, ne-a prins de tăte. Acum se termină Grossglocknerul, asta e cealaltă poartă de unde poți să iei bilete dacă urci de pe partea asta. Noi am coborât în landul Salzburg, mi se pare că suntem acum, și de aici o să mergem la Zeelandzie, dar o să ne dăm un pic camera și microfoanele jos, că nu ce vreau să alegăm. Că să punem microfoanele la încărcat, mai târziu să schimb și camera și toate astea. Ne vedem mai încolo un pic. Na, am ajuns la Zeelandzie. Ăsta e lacul, am găsit un restaurant minunat aici pe malul lacului și să ne așezăm să ciugulim și noi ceva. Și mai ales bem ceva rece să ne uscăm un pic, că încă suntem uzi de nu poate înainte să ne luăm alea de ploaie pe noi. Dacă vă întrebați ce servim de prânz, French onion soup, Skiwasser, care nu veniți la schi în Austria, să știți că este o apă sifon cu sirop de merișoare, parcă, nu? Cred că da. Merișoare sau zmeură, ceva de genul ăsta. Se bea mult la pârtie. Și am găsit aici, e super bun. Iulia? Și tu ce ai aici cu mango și nu știu ce? Mango, merișoare și lămâie. Și am avut leveniță. Și cu pepene. Un sifon. Un sifon. Poftă mare să ne urați. Și am ajuns la cazarea de la Mayrhofen. Alex este jos, s-a întâlnit cu un prieten de-al lui pe care nu l-a mai văzut poate și de 10 ani și s-au întâlnit total neașteptat în parcare. În parcarea de la hotel, ceea ce mi se pare super drăguț. Asta este cazarea, am plătit 87 de euro pe o singură noapte și avem și mic dejun inclus, parcare privată, view-ul este aici, suntem în centru, ne place. Mă duc să iau bagajele și să-l trimit pe Alex la bere cu prietenul lui. Și să mă duc și eu, poate. Și salutare, dragii noștri de aici, din fața hotelului, care ăsta e, din care suntem, că ăsta e? Da. Da, așa, la care suntem cazați, suntem în centrul stațiunii Mayrhofenului, Mayrhofen sau orășelului Mayrhofen, cum vreți să îl calificați. Uite și pe Bela aici, stă cu micioara acolo, am pus ușa pe ea, nu că n-aș fi în siguranță, că e curte, e închisă, e cum cu cardul, e accesul, vreau cum să o scoată chiar dacă s-ar gardul să ajungă la ea. Am pus husa să o protejăm un pic de ploaie, mâine să nu avem șaua foarte udă când plecăm la drum, dacă continue să plouă. Noi am ajuns cu bine. A doua parte a traseului n-am mai avut microfoanele pentru că de când am plecat de la Zeelandzie ne-a cam plouat aproape tot drumul, 2 ore și ceva până aici și noi am zis că bă, dacă tot venim în partea asta nu vrem să stăm pe dealurile astea din spate cum stăm de obicei iarna când venim tot aici în zonă la pârtie, hai să facem un pustiu de bine, stăm o singură noapte, dăm un pic mai mulți bani și stăm aici în zona centrală. De asta suntem acum în centrul Mayrhofenului. Și a zis că ok, nu stăm pe dealuri, dar am uitat să zicem asta și lui Waze, să explicăm că nu vrem râpele astea și ne-au băgat pe un muntișor de ăsta, tot așa am trecut. Da, hai să vă las un colaj scurt de 30 secunde, 1 minut din momentul ăsta să vedeți drumul pe care am venit. Deci ăla a fost, vă dați seama, ploaie, pante,
foarte abrupt, drum îngust, o mașină jumate, switchback-uri, ace de păr. Am venit, cred că am muncit mai mult pe al doilea muntișor pe care l-am trecut ca să ieșim aici în Mayrhofen decât am muncit astăzi pe Grossglockner. Dar nu nimic, a fost foarte fain. Am trecut prin stațiunea Gerlos, parcă, Gerlos, da. care e unul din domeniile noastre schiabile preferate de aici, din zona asta a Austriei. Și totul e bine când se termine cu bine și am ieșit aici. Și hai să vă arăt un pic. Asta e Mayrhofenul, cel puțin parte din zona centrală, pe unde o să ne plimbăm noi în seara asta, dar nu foarte departe, pentru că mergem aici la un restaurant să mâncăm o specialitate Oh, care nouă ne place foarte mult pizza. și nu am mai mâncat-o de câțiva ani. Nu te supăra. Și ai o bere de la mine dacă ghicești ce. N-am mâncat-o de câțiva ani. De câțiva ani. Nu, bine, mint. Stai, am mâncat-o odată anul ăsta. Am mâncat-o odată anul ăsta, undeva în altă țară. Flammkuchen. De unde ai știut? Bravo! Ce ai nimerit? Te-ai gândit și tu la asta? Nu. Da, am mâncat Flammkuchen când am fost la Revelion. Flammkuchenul e o pizza specific germanică, noi sau alsaciană. Noi am mâncat-o prima dată în zona Strasbourg, care e în Franța, la granița cu Germania, și am înțeles că în zona aia se mănâncă, dar am descoperit că este cel puțin un local aici, în Mayrhofen, care servește și Flammkuchen și am zis să duc pe eu la Flammkuchen. Și haideți să vă arătăm ce e ăla. Și am zis că până vă arăt Flammkuchenul, că acum se gătește, să vă mai arăt odată și din unghiul ăsta ce mai să văd munții aici sus. Este foarte interesantă la austrieci, notează că li se nasc copiii. Michael s-a născut în 26/2025 aici și au pus asta și au prin curți chestii cu berze și semne și noi avem unul la hotel cu copiilor care s-au născut în 2020 și ce frumos să vede orășel în partea asta. Și asta este Flammkuchen, o pizza specific germană, o pizza specială, uitați ce blat subțire are, zici că e lipie, poate mai subțire decât o lipie, și în loc de sos de roșii are o smântână pe ea, se mănâncă cu bacon, ceapă și verdețuri. Nouă ne place super, super mult. Așa-i? Așa este. Hai, poftă mare să avem. Și, dragilor, după ce am mâncat una din cele mai bune înghețate din lume, Iulia, ce vrei să zici la oamenii ăștia? Mulțumim că ne-ați urmărit. Dacă v-a plăcut acest video, like, share, comment, subscribe. Dacă încă nu sunteți membri ai canalului, abonați ai canalului, sau dacă doriți, puteți să deveniți membri pentru a sprijini canalul. Și nu uitați, Fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții. eu îți degeaba am vlogul ăsta. Și asfaltul scat.